Salutare, numele meu este Bobnicu, episodul 4 din seria noastră Minecraft. După cum știți, în episodul trecut ne-am făcut armura de iron. Este bine, nu? Nu? Da. Și am spus că o să vreau să ies și la vânătoare, dar am observat aici că trebuia pus dirt, nu sand. Așa că mă voi duce să iau niște dirt și voi înlocui. Da. Și nu știu, să ne ocupăm și de ferma de semințe. Da, după cum vedeți, mi-am pus Minecraft în română. Nu știu de ce, dar am văzut că foarte mulți îl folosesc în română. Și am zis să încerc și eu. Timer. Stați un pic. Bun. Și cred că acest episod ne vom organiza pe minat. Antivirus stâmpit. Voi lua niște bețe. ...26, cred că sunt de ajuns. Să facem niște torțe. Le facem și pe acestea și de ajuns. Bun. Scuzați. După cum vedeți, încă mai sunt puțin răcit, dar asta este. O să-mi treacă mie. Și după cum îmi amintesc eu, ultima oară când am fost la minat, am coborât parcă până la nivelul 10 și am zis că acolo vei face tuneluri, da? Da. Credeam că e încheiat. Deci, știți problema cu Bandicamul, înregistrează puțin, dar mă străduiesc și eu cât pot. Flinturi, o grămadă. Deci, asta o să fie o problemă cu Minecraft-ul în română. Va trebui să mă obișnuiesc să nu mai zic în engleză și să zic în română. De exemplu, cărbune. Stai, cum îi zice la Gravel? Pietriș, pietruială, o grămadă. Eu sunt obișnuit să zic iron. Redstone. Bun. Sunt obișnuit să zic iron, nu fier. Nu știu, dar mereu când dau în jos am o impresie ciudată că este ceva sub. Și cred că înțelegeți unii dintre voi impresia, care au simțit-o pe pielea lor. Cum cazi. Da. Prea mult. Aici o să fie cobblestone. Nu mânca, că nu-ți foame. Ah, bă, da. Mâncă. Da. Am făcut rost de restul 27 de piatră roșie. Mai minăm un pic. Poate găsim ceva mai bun. Poate vom găsi și lapis lazuli. Mai găsim poate niște gol, niște fier. Wow. Gravel tâmpit. Este foarte enervant. Da, și astăzi o să mă ocup mai mult cu minatul, dar vreau să-mi fac și un ceas. Deci am mers aici 3x 7, 3x7. 3x3, deci până aici trebuie să merg. Gravel enervant.
Nu știu, dar este atât de enervant, nu-mi place deloc Gravel-ul. Vom mai mina puțin. Poate găsim ceva bun. O să vedem. Nu-i lung deloc tunelul. Da. Pe la sfârșitul episodului acestuia vreau să fac și un ceas. Da, sorry. Îmi stătea gândul la altceva, dar cum v-am spus, partea plictisitoare este cu minatul, se termină și turnăcopul. Oricum vreau să facem ceas, deci apă deasupra. Deci deasupra avem un cave. Ce avem degeaba când mai avem turnăcop. Yeah. Dacă este noapte o să pun pauză la videoclip și o să mă duc să fac niște experiență. Dar doar dacă este noapte. Deci, acum, cred că episodul viitor mă voi ocupa să pun niște scări din cobblestone aici. Uitați-vă și dumneavoastră ce greu urcăm. Ce este noapte? Da. Uitați, să nu ziceți că spawnez, voi face ceasul de acum. Bun, parcă așa era. Da, bun. Și voi pune pauză și revin după ce fac niște experiențe. Deci am revenit. După cum vedeți am făcut level 21. Am văzut și niște slime-uri și enderman. Deci enderman este plin, dar au fost gârciți și numai unul mi-a dat ender pearl. Așa că o voi ține. Și da, am zis că acest episod va fi de minat. Deci, numai am iron. Lol. Și eu din ce mai îmi fac târnăcop? Da, deci, am văzut niște iron undeva. Perfect. Așa că voi merge după iron. Că știți, cu iron pot sparge orice. Dacă mi-aș aduce aminte și unde l-am văzut. Fix aici l-am văzut. La mâncare nu o să avem nevoie, că deja ne umflăm de la atâta mâncare. Parcă aici, da. Uitați, am văzut bine. Niște iron, doar, îl luăm doar pentru târnăcop și am plecat. Stați un pic. Bun, deci am filmat 7 minute jumate. Sau 8, nu mai știu. Cred că voi opri filmarea pe la 9 minute, că știți, bandicamul is nașpet. Pun pauză repede până se face ironul, că nu vreau să pierd timp. No. Da, am revenit, s-a făcut cele 3 bucăți de iron. Stați, unde sunt vețele? Am la 2 vețe. Luăm aici, din qua. Vom face un târnăcop de iron. Asta le aruncăm. Ne uităm la timer. Mergem în jos. Și da, după cum am spus, episodul viitor ne vom ocupa de scări. Da, nu o să mai fim nevoiți să coborâm să urcăm, de fapt, cu space. Voi mai filma, cred că un pic timp, un minut sau 2, și voi închide filmarea. Deci, când am văzut aici, era apă deasupra noastră, da? Deci, este un chei. Și n-avem... Ba da, avem. Cum să n-avem torțe?